Te-ai întrebat vreodată de ce simți că ceva nu e în regulă, dar nu știi ce? Aceasta este povestea Clarei, o tânără pierdută într-o lume care nu o vedea. O lume grăbită, zgomotoasă, rece. Dar în tăcerea ei începea să apară un sunet diferit. O șoaptă veche, ascunsă în adâncurile ființei. Azi, Clara o va auzi pentru prima dată, iar când povestea ei se încheie, începe a ta. Rămâi cu noi până la final. Ceva din tine va fi trezit. Clara mergea pe o stradă aglomerată, dar părea invizibilă. Toți pășeau grăbiți, iar ea plutea ca într-un vis. Zgomotele lumii erau doar un zumzet îndepărtat. Inima ei era obosită, dar nu știa de ce. Privirea îi căuta ceva, dar nu știa ce caută. Nu era doar pierdută în lume, era pierdută în ea însăși. De ce simțea că nu aparține nicăieri? De ce fiecare zi părea o repetiție a celei de ieri? Zâmbea din obișnuință, dar ochii ei nu mai străluceau. Simțea că duce o luptă, dar nu cunoștea inamicul. Toți păreau bine, dar ea simțea că minciuna plutea în aer. Și undeva în adâncul sufletului, o întrebare începea să ardă: unde e adevărul meu? Într-o dimineață, Clara s-a trezit cu o liniște ciudată în piept. Nu era liniștea lumii, era liniștea dinaintea unui adevăr. O voce interioară, slabă, dar caldă, i-a șoptit: ascultă-mă! Pentru prima dată, Clara nu a fugit de acea voce. A închis ochii și a simțit că ceva începe să crape în zidul pe care îl construise în jurul inimii ei. Poate nu era nebună, poate era doar adormită. O bătrână i-a spus odată: când sufletul îți șoptește, oprește-te și ascultă. Clara nu o înțelesese atunci, dar acum acea șoaptă devenea un foc tăcut în pieptul ei. Nu era o voce care să convingă, nu era logică, era o chemare, nevăzută, dar imposibil de ignorat. Iar pentru prima dată, Clara a decis să urmeze ceva ce nu putea explica. Clara a simțit că trebuie să plece, fără explicații. A urcat într-un tren fără destinație clară. Nu fugea de lume, fugea de uitarea de sine. Peisajele curgeau în fața ochilor ei, dar înăuntru era o tăcere plină. Ceva în ea știa că urma să se schimbe pentru totdeauna. Uneori, ca să te regăsești, trebuie mai întâi să te pierzi cu adevărat. A ajuns într-un loc unde timpul părea că se oprise. Un munte tăcut, un cer fără zgomot, o respirație profundă. Clara nu mai era în oraș, dar era pentru prima dată aproape de ea însăși. Acolo, printre pietre și vânt, a auzit din nou vocea: nu ești singură, n-ai fost niciodată. Liniștea acelui loc o ținea în brațe mai mult decât orice cuvânt. L-a văzut venind încet, ca și cum ar fi știut că o așteaptă. Un bătrân cu ochi adânci și zâmbet de eternitate. Nu a întrebat-o nimic. A privit-o și a înțeles tot. Ai auzit-o în sfârșit? A întrebat blând. Clara a dat din cap și lacrimile au început să curgă. Nu pentru că suferea, ci pentru că, în sfârșit, se simțea văzută. Lumea în care ai trăit te-a învățat să taci în fața adevărului tău, i-a spus monahul. Să urmezi zgomotul și să te temi de liniște. Dar vocea ta adevărată nu a tăcut niciodată, doar ai uitat cum se ascultă. Clara îl privea cu uimire, ca și cum auzea pentru prima dată cu inima. Când mintea tace, sufletul vorbește. Ascultă-l. Și în acea tăcere, Clara a simțit că nu mai e prizonieră în propria viață. Există o lume pe care n-o vezi, a spus monahul, dar o simți. E lumea gândurilor celor adormiți, un ocean de frici care nu sunt ale tale. Inconștientul colectiv te influențează în fiecare clipă. Dar tu nu ești destinată să fii parte din acel somn. Tu ești o scânteie care a venit să lumineze, nu să se piardă. Clara a închis ochii și pentru prima dată a simțit liniște, reală, profundă, a ei. Clara și-a dat seama că a trăit prea mult după fricile altora. Ani întregi și-a cenzurat visurile ca să fie normală. Dar ce e normalitatea într-o lume confuză? A simțit rușinea, vinovăția, îndoiala și le-a lăsat să plece. În locul lor
A intrat o căldură liniștitoare. A înțeles că adevărata libertate începe când nu-ți mai este frică să fii tu. Monahul i-a spus: ca să auzi, trebuie să înveți să taci. Timp de ore, Clara a stat în liniște cu ochii închiși. La început era agitație, gânduri, voci, dar apoi ceva s-a rupt. A rămas doar respirația. Și în acea respirație a apărut o claritate divină. Nu mai era gând. Era prezență. Era acasă. Clara a înțeles că nu trebuie să lupte ca să fie puternică, că forța reală nu vine din duritate, ci din blândețe. Să fii calm într-o lume haotică e un act de curaj. Să iubești când e mai ușor să judeci e o revoluție tăcută. Vocea sufletului ei nu mai era timidă, era fermă, clară și iertătoare. A ieșit din templu și a privit din nou lumea. Acum o vedea altfel, simțea altfel, observa fețe triste, dar și inimi care încă sperau. Nu mai simțea furie pentru cei adormiți, ci compasiune, pentru că fusese și ea acolo și înțelesese cât doare să nu te auzi. S-a jurat să nu mai întoarcă spatele celor care au nevoie de lumină. Într-o noapte, sub stele, Clara a înțeles misiunea ei. Nu venise pe lume doar să supraviețuiască. Venise să lumineze locurile unde ceilalți se tem să privească. Să vorbească, nu ca să impresioneze, ci ca să vindece. Să fie un foc tăcut în întuneric, o aducere aminte că da, fiecare suflet adormit poate fi trezit, cu iubire, cu răbdare, cu adevăr. Clara s-a întors în orașul aglomerat unde totul începuse. Dar acum, ea nu mai era aceeași. Zgomotul nu o mai deranja, privirile goale nu o mai speriau. Știa cine e și asta schimba totul. O femeie necunoscută a trecut pe lângă ea și i-a zâmbit fără motiv. Pentru prima dată, Clara a înțeles ce înseamnă prezența care vindecă. Într-o cafenea, o veche prietenă a început să-și verse sufletul. Durere, oboseală, întrebări fără răspuns. Clara a ascultat, nu cu mintea, ci cu inima. N-a dat sfaturi, n-a încercat să repare nimic, doar a fost acolo, complet, cu iubire. Și în acel moment, cealaltă a început să plângă, pentru că se simțea în sfârșit văzută. Clara a realizat că nu trebuie să strigi adevărul ca să fie auzit. Nu predica, nu împingea, doar inspira. Și asta lăsa rădăcini mai adânci decât orice lecție. Vorbea puțin, dar vibra în liniște. Iar oamenii simțeau asta, chiar dacă nu o puteau explica. Ea devenise o lumină tăcută într-o lume care uitase cum să privească. Într-un vis, monahul a revenit. Nu uita, Clara, inconștientul colectiv e ca un fum. Poate pătrunde în sufletul celor care nu sunt prezenți, dar tu ai devenit foc și focul adevărat purifică. Acum du-te și aprinde și alte inimi, fără teamă, fără grabă, pentru că fiecare trezire pe care o inspiri e o victorie a luminii. Clara s-a trezit în zori cu o liniște profundă în piept. Nimic nu se schimbase în jur, dar totul se transformase în ea. Mergea printre oameni ca o binecuvântare tăcută. Nu căuta aplauze, nici recunoaștere, doar să fie și să dăruiască din ceea ce era, pentru că în ea ardea acum o lumină care nu mai putea fi stinsă. Clara privea lumea altfel și lumea începea să o privească altfel. Fiecare copil, fiecare bătrân, fiecare suflet părea mai viu în prezența ei. Oamenii se opreau, zâmbeau fără motiv, se simțeau văzuți. Nu știau de ce, dar ceva în preajma ei le aducea pace. Nu purta simboluri, nu avea etichete, doar ochi blânzi și o lumină care vindeca tăcut. Clara nu căuta discipoli, nici aplauze. Fiecare zi era misiunea ei, fiecare gest o rugăciune în mișcare, o vorbă blândă, o privire sinceră, o îmbrățișare oferită fără motiv. A devenit pod între oameni și sufletele lor uitate. Trezirea nu era un act grandios, era cotidian, simplu, adevărat, și cei care o întâlneau nu mai uitau niciodată acel moment. Iar acum, întoarce-te spre tine. Acea voce pe care Clara a auzit-o există și în tine. Poate ai ignorat-o, poate ai uitat cum sună, dar ea nu a tăcut,
te așteaptă, în liniște, în respirație, în acel moment când alegi să asculți. Și atunci, ceva din tine se va trezi. Lumea are nevoie de oameni ca tine, oameni care nu mai fug de ei înșiși, oameni care aprind lumina fără să judece întunericul, oameni care aleg să iubească, chiar și atunci când doare. Aceasta nu e doar povestea Clarei, este și începutul poveștii tale. Dacă ai ajuns până aici, nu a fost întâmplător. Această poveste a fost scrisă pentru tine, ca să îți amintești, ca să te trezești, ca să devii tu focul care inspiră alte suflete adormite. Lumea nu se va schimba prin vorbe mari, ci prin oameni ca tine. Așadar, ieși acolo și luminează, chiar și atunci când nimeni nu te aplaudă. Și dacă tot ce ai trăit până azi a fost pregătirea pentru cine ești cu adevărat, poate n-ai fost pierdut niciodată, poate doar ai fost chemat să-ți amintești. Ai în tine o scânteie care nu se stinge și acum știi că ea poate aprinde și alte inimi. Adevărata schimbare nu vine cu zgomot, ci cu prezență, cu alegeri mici, dar sincere. Rămâne o singură întrebare: cine ai fi, dacă nu ți-ar mai fi frică să fii tu? Te-ai întrebat vreodată cine ești cu adevărat, când nimeni nu te vede și lumea a uitat? Te-ai ascuns în tăcere, ai purtat o mască, dar sufletul tău n-a încetat să te cunoască. Ți-ai negat chemarea, ai urmat mulțimea, ai tăcut durerea, ai îmbrăcat minciuna. Dar în adâncuri un foc nu s-a stins nici când. Vocea ta aștepta să fie auzită în gând. Vocea din tine nu cere aplauze, ea șoptește nopțile tăcute. E strălucirea blândă din ochii tăi, care spune lumii: eu sunt și iubesc. Clara a fost doar oglinda ta vie, un drum ce pare departe, dar e în tine. A plecat, a căutat, a ascultat în tăcere și a descoperit că vocea e o putere. Nu ai nevoie de altă lume sau altă cale, doar să închizi ochii și să lași liniștea să-ți vorbească. Când te oprești din alergat, auzi bătăile inimii și acolo începe trezirea ființei. Vocea din tine nu e zgomotoasă, e un adevăr cald, fără cuvinte. Te strigă din visele uitate de mult, să fii tu, fără teamă și fără minte. Nu mai căuta în afară ceea ce arde în pieptul tău, nu mai cere permisiune să existi. Fiecare pas spre tine e un act de iubire, fiecare respirație e un miracol trezit.
Vocea din tine e începutul, e focul tăcut care vindecă lumea. Nu nega, nu uita, ascultă, urmează și dă-o mai departe.